Bine ai venit la un nou studiu despre principiul sanctuarului practic. Suntem la lecția numărul 8. Aceasta este schema pe care o cunoaștem în ceea ce privește principiul sanctuarului. Acestea sunt elementele pe care le putem analiza profund, astfel încât să putem lua din fiecare element cât mai multe caracteristici ale caracterului lui Dumnezeu. În ceea ce privește altarul de jertfă, care este în viața oamenilor aplicat, este necesar ca oamenii să cunoască despre dragoste, auzirea credinței, smerenia, acestea pe care vrea Dumnezeu să ni le însușim, vrea să știm despre viziune, legământ, angajament, să înțelegem dreptatea sau neprihănirea lui Dumnezeu, frica de Domnul, profețiile despre prima venire a lui Isus, despre judecata prezentă, prima sigilare. Lucrurile acestea le-am discutat în ocaziile trecute, iar acum suntem la punctul numărul 4, la iertarea și împăcarea. Iertarea este testul prin care oamenii arată dacă se iubesc pe ei înșiși și pe semenii lor. Iertarea este în paralel cu obiectul din sanctuar denumit masa prezenței. În ceea ce privește masa prezenței, acolo trebuie să fie doar pâine nedospită denumită azim, care simbolizează o învățătură fără păcat. Iar pâinea dospită reprezintă o învățătură care include păcatul. Păcatul înseamnă despărțirea de Dumnezeu. Oricât de puțin păcat este acolo, există o despărțire de Domnul. Adică o despărțire din punct de vedere relațional. Iar cine vrea să nu fie despărțit de Dumnezeu, nu trebuie să aibă niciun păcat în învățătura sa. De aceea, iertarea este testul care arată oricărui om dacă împlinește învățătura lui Dumnezeu despre iertare sau împlinește învățătura lui Satana despre iertare. Se poate vorbi despre iertare fără să fie încălcată vreo lege? Nu. Când se vorbește despre iertarea lui Dumnezeu, este necesar să se vorbească și despre legea lui Dumnezeu, adică legea morală sau decalogul. Cu alte cuvinte, cele 10 porunci din Exodul 20 la 2 la 17. Despre legea lui Dumnezeu se poate menționa că reprezintă caracterul lui Dumnezeu, legea îi arată omului că este păcătos, legea îi îndreaptă mintea omului spre ținta desăvârșirii divine. Neprihănirea sau dreptatea lui Dumnezeu include atât legea lui Dumnezeu, care cuprinde cele trei aspecte ale legii lui Dumnezeu, da? Este prezentată în slide-ul anterior, și mai include oferirea unei noi șanse pentru a-și repara greșeala sau datoria și a trăi în armonie cu semenii în împărăția lui Dumnezeu. Soluția lui Dumnezeu pentru ca omul să primească o nouă șansă și în același timp să nu desfințeze legea sa este iertarea, fără merit, oferită ca un cadou, însă Dumnezeu a plătit prețul iertării prin jertfa și meritele Fiului Său. Fără vărsare de sânge nu este iertare, scrie în Biblie în Evrei 9:22. Pentru pământeni se aplică lucrul acesta. Pentru îngeri era acceptată o iertare declarativă pentru că l-au văzut și i-au cunoscut caracterul lui Dumnezeu, dar oamenii se nasc fără să-L vadă pe Dumnezeu și fără să-i cunoască caracterul său. Iar vărsarea de sânge este dovada iertării. Dumnezeu ne învață că iertarea are un preț. Iertarea omenirii a fost plătită de Domnul Isus, iar prețul pe care îl plătesc oamenii care iartă este paguba pe care trebuie să o suporte, dar în schimb câștigă refacerea relației cu cel care a produs paguba. Dumnezeu face tot ce poate pentru ca oamenii să beneficieze de iertare și împăcare. Prin exemplu său, oamenii vor ști cum să ierte, cât să ierte și cum să caute împăcarea dintre oameni. Acum, dar, zice Domnul în Isaia 5, versetele 3 și 4, locuitori ai Ierusalimului și bărbați ai lui Iuda, judecați voi între mine și via mea. Ce aș mai fi putut face viei mele și nu i-am făcut? Pentru ce a făcut ea struguri sălbatici când eu mă așteptam să facă struguri bune? Deci vedem că Dumnezeu caută
să-i ajute pe oameni să se împace cu el, dar oamenii caută să aducă roade care nu sunt după voia lui Dumnezeu. Dumnezeu caută să ierte, să-i ajute să-l cunoască mai bine pe el, să se împace cu el, dar oamenii caută alte lucruri pe care el, Dumnezeu, adică nu îi plac lucrurile acestea care îl uh, fac să se retragă de la poporul său. Oamenii, aducând astfel un rod stricat, caută să îl îndepărteze pe Domnul din viața lor. Totuși, Dumnezeu nu se lasă. Caută uh, să îi ajute pe oameni să înțeleagă că ceea ce fac ei fac rău și așteaptă din partea lor să aducă roade bune. În ceea ce privește legea și harul, este scris în Ioan 1:17, căci legea a fost dată prin Moise. În în Biblia Cornilescu scrie, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Însă am observat că în limba greacă nu este cuvântul dar. E ca și cum legea a fost bună, a fost în trecut dată numai prin Moise, dar acum nu mai este nevoie de lege, ci noi trebuie să ne mulțumim doar cu harul și adevărul. Lucrul acesta nu este potrivit. Un cuvânt care ar putea fi pus în loc de dar ar fi iar, deși este o adăugare a textului grecesc, oferă mai mult sens cuvântul acesta, iar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Legea astfel nu este desființată, ci este doar uh, ajutată de către explicarea Domnului Iisus Hristos și ceea ce oferă Domnul Iisus Hristos. Harul, iertarea lui Dumnezeu este oferită oamenilor care au greșit. Un om ca să nu, uh, un om ca să știe că este greșit trebuie să cunoască legea și voia lui Dumnezeu. Iertarea este acel act în care cuiva îi pare rău că a greșit sau că a făcut ceva rău. Pentru unii oameni iertarea este neimportantă, un act de înjosire, de pierdere a reputației bune, un prilej de batjocură din partea celorlalți, nu consideră că este greșit, celălalt trebuie să facă primul pas ca să ceară iertare sau dintr-un alt motiv. Pentru alții, iertarea este vindecare în orice aspect al vieții. Iertarea înseamnă recunoașterea greșelii în vederea unei refaceri a relației care a produs separarea. Iertarea are ca scop refacerea oricărei relații dintre două sau mai multe persoane. Cu alte cuvinte, oamenii iertați sunt împăcați cu seminii lor. Când este vorba despre iertare, este important să se țină cont de perspectiva spirituală asupra vieții în ceea ce semnifică iertarea. Cel care nu respectă legea lui Dumnezeu poate considera că nu greșește dacă face un rău. Sau un om poate să se supere pe altcineva pentru că nu face un anumit lucru care este împotriva legii lui Dumnezeu. Aceste două situații nu sunt acceptate de Dumnezeu. Cine iartă pe o persoană, iubește, iar cine este iertat, iubește pe cel sau cea care a iertat. Dacă iertați oamenilor greșelile lor și Tatăl vostru cel ceresc vă va ierta greșelile voastre, spune în Matei 6:14. Iar în versetul următor, dar dacă nu iertați oamenilor greșelile lor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta greșelile voastre. Domnul Iisus Hristos i-a spus unei femei, de aceea îți spun, păcatele ei, nu unei femei, unui om alege. De aceea îți spun, păcatele ei, care sunt multe, sunt iertate, căci a iubit mult, dar cui îi se iartă puțin, iubește puțin. Este necesar ca oamenii să ierte dacă vor să fie iertați de Dumnezeu. Iar căruia îi se iartă mult, va ajunge să iubească mult. Dacă îi pare rău cu adevărat că a greșit. Prin pilda robului nemilostiv,
din Matei 18, 23 la 35, Iisus vrea să ne învețe despre iertarea datoriilor semenilor, după cum și noi am fost iertați de Dumnezeu. Iar cei care nu iartă datoriile semenilor nu vor fi iertați, ci vor suporta consecințele păcatelor lor. Prin pilda celor doi datornici, din Luca 7, 40 la 48, Iisus a căutat să învețe pe oameni că cei care sunt iertați mai mult iubesc, uh, încă o dată, Iisus a căutat să învețe pe oameni că cei care sunt iertați mai mult iubesc, mai mult decât, mai mult de la cea care a primit iertare. Cu alte cuvinte, ce vreau să spun faptul că cei care sunt iertați mai mult iubesc mai mult de la cel sau cea care a primit iertarea, decât cei care sunt iertați mai puțin, care iubesc mai puțin. Oamenii sunt păcătoși, însă cine se simte mai păcătos și care consideră că este mult iertat, va iubi mai mult pe cea care i-a oferit iertarea. Iertarea greșelilor, Matei 6 cu 12, este echivalentă cu iertarea datoriilor, Luca 11 cu 4, Matei 18, 27 și 32. La cina Domnului, paharul cu mustul din struguri roșii reprezintă sângele legământului spre iertarea păcatelor, Matei 26, 27 la 29, în paralel cu obiectul sanctuarului, masa prezenței. Când stăm la rugăciune să iertăm semenilor, Marcu 11 cu 25, este o greșeală de traducere adăugarea expresiei în picioare cu sens literal de către Cornilescu, dar poate avea un sens literal, figurat, adică să stăm neprihăniți înaintea lui Dumnezeu ca marea gloată, Apocalipsa 6 cu 17, 7 la 9, compară cu Psalme 130 cu 3. Cunoștința mântuirii constă în iertarea păcatelor, deci cu cât omul știe ce are de făcut, va înțelege că dacă vrea să fie mântuit, trebuie să înțeleagă foarte bine această lecție a iertării păcatelor. Luca 1 cu 77. Luca 1 cu 77. Ula împotriva Duhului Sfânt, menționat în mai multe locuri, Matei 12, Marcu 3, Luca 11 și 12. Înseamnă că este pusă hula împotriva Duhului Sfânt înseamnă că este pusă lucrarea sau puterea lui Dumnezeu pe seama lucrării sau puterii satane. Acolo discuția a fost fa- a faptului că Domnul Iisus Hristos făcea minuni și Satana și Domnul Iisus Hristos a fost acuzat că face lucrarea aceasta cu un duh necurat, adică cu duhul lui Satana, Belzebul. Cu ajutorul lui Belzebul face el minunile. Și atunci asta înseamnă că hula împotriva Duhului Sfânt este punerea lucrării lui Dumnezeu pe seama lucrării lui Satan. La sanctuar, jertfa necurmată era o jertfă care reprezenta anticipat iertarea oamenilor, până când omul care a păcătuit ajungea să conștientizeze păcatul și apoi urma să-l mărturisească, sacrificând un animal la altarul de jertfă. Fie că era o jertfă pentru păcat, fie că era o jertfă pentru vină. Tot așa credincioșii Domnului să ierte anticipat pe oameni când aceia nu știu, nu înțeleg, nu sunt conștienți, nu sunt suficient de maturi spiritual pentru a realiza că au păcătuit. În momentul când au conștientizat și nu repară acea relație, cel nevinovat nu trebuie să își ceară iertare, însă are datoria morală creștină să-l conștientizeze de păcatul care le-a distrus relația, dar să fie făcută cu înțelepciune și blândețe. Păcatele pot fi făcute direct lui Dumnezeu și trebuie reparate direct cu el această problemă, sau direct omului și trebuie reparată direct cu omul această problemă. Sunt două tipuri de păcate. Păcate de reputație, înjosirea caracterului celuilalt prin bârfe, calomnii și așa mai departe, sau păcate de obiecte, cum ar fi furt sau stricăciunea unui obiect. De obicei, oamenii înainte să-și ceară iertare,
lui Dumnezeu în rugăciune, nu țin cont de celelalte jertfe care sunt înainte de jertfa numărul 5, denumită jertfa pentru vină. Pentru ca un om să fie iertat după voia lui Dumnezeu, este necesar să se țină cont de ordinea jertfelor. Leviticul de la capitolul 1 până la 6 cu 7. Și anume, 1. Este jertfa de consacrare, care reprezintă în cazul acesta predarea vieții lui Dumnezeu. 2. Jertfa de mâncare, care reprezintă în cazul acesta predarea bunurilor materiale lui Dumnezeu. 3. Jertfa de mulțumire sau de pace. Înseamnă împăcarea cu Dumnezeu și cu semenii. 4. Jertfa pentru păcat. Recunoașterea faptului că are nevoie de mântuitor sau de mântuitorul. 5. Jertfa pentru vine. Își cere omul iertare Mântuitorului pentru păcatele comise sau și omise. Da? Aceasta este ordinea. Prima dată omul trebuie să se consacre lui Dumnezeu, să predea total lui, să predea tot ce are, să se împace cu semenii, să recunoască că e un om păcătos și că are nevoie de Mântuitor și apoi în cele din urmă să-și ceară iertare pentru păcatele pe care le-a făcut sau pe care le-a omis. Domnul Hristos i-a învățat pe oameni, pe muntele măslinilor, despre aducerea jertfelor în ziua de astăzi cu scop spiritual practic și despre împăcarea ca omul vinovat să se împace cu cineva, cu cine i-a greșit, dacă vrea ca jertfa lui să fie primită de Dumnezeu. Așadar, așa că dacă îți aduci darul la altar și acolo îți aduci aminte că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă-ți darul acolo, înaintea altarului și du-te întâi de împacă-te cu fratele tău, apoi vino te aduci darul. Caută de te împacă de grabă cu părâșul tău, câtă vreme ești cu el pe drum, ca nu cumva părâșul să te dea pe mâna judecătorului, judecătorul să te dea pe mâna temnicerului și să fie aruncat în temniță. Adevărat îți spun că nu vei ieși de acolo până nu vei plăti cel din urmă bănuț. Matei 5, 23 la 26. Pașii unei iertări eficiente. Cei 4 R a iertării. 1. Recunoaștere. 2. Regretare. 3. Reparare. Și 4. Renunțare. Deci, în momentul în când vrem să iertăm, trebuie să ne recunoaștem păcatul înainte lui Dumnezeu, să regretăm că am păcătuit, să reparăm ce am stricat și să renunțăm la păcat. Dumnezeu are o limită a iertării, oferind oamenilor un anumit timp de har atât pentru cei care nu au făcut un legământ cu El, Geneza 15 la 16, cât și cu cei care au făcut legământ cu El, dar nu vor să respecte legământul divin. Prorocia spune în Deuteronomul 28 cu 36, în Ezechiel 12 de la 10 la 12, că vor avea vor ajunge într-o țară străină. Și împlinirea așa a fost. În Ieremia 52 cu 9, în 2 Împărați 25 la 1 la 7, menționează că au fost duși în robie pentru că nu au ținut legământul divin, poporul său, poporul lui Dumnezeu. Cartea Daniel prezintă despre prima venire a lui Mesia în Daniel 9, iar aici este prezentată o profeție despre momentul când oamenii vor fi împăcați cu Dumnezeu. 70 de săptămâni, Daniel 9 cu 24, adică 70 ori 7, adică 490 de zile profetice, adică 490 de ani literali. Deoarece o zi pentru un an este un principiu biblic găsit în Numeri 14 cu 34 și Ezechiel 4, versetele 5-6. Iisus a spus că oamenii să ierte, precum Dumnezeu, de 70 de ori câte 7. Matei 18 cu 22. Adică 70 ori 7. Adică înseamnă 490. Egal cu 490. Cu referire la profeția de 490 de ani literali. Această profeție îi învață pe oameni că iertarea lui Dumnezeu are o limită. Până să ajungă la acea limită, El are o îndelungă răbdare ca oamenii să se pocăiască. Limita iertării sale este determinată de cei care trebuie să fie iertați și anume Dumnezeu în planul său de răscumpărarea omenirii din robia păcatului pentru poporul său din vechime și a manifestat 1. Dragostea la cererea lui Daniel, Daniel 9, versetele 19 și 23. A făcut un legământ, Daniel 9 cu 27. 3. Despre dreptate, prin venirea unsului său,
Daniel 9, 25 și 26. Și 4, la lecția noastră de astăzi, da, după cum am spus, în ocaziile trecute am vorbit despre dragoste, despre legământ, despre dreptate și acum suntem la iertare, la punctul 4. Iertarea prin stabilirea unei perioade de pocăință de 70 de săptămâni. Daniel 9 cu 24. Perioada aceasta a fost dată poporului lui Dumnezeu din vechime pentru ca să se pocăiască și să-L accepte pe Isus în calitate de Mesia sau de Hristos. Însă, poporul evreu a refuzat chemarea de a împlini voia lui Dumnezeu, așa că el și-a făcut un popor dintre neamuri. Efeseni 3 cu 6. Credincioșii lui Dumnezeu urmăresc semnele timpului din profețiile biblice pentru împlinirea lor. Această profeție arată timpul când omul este împăcat cu Dumnezeu în mod literal, nu prin simboluri ca jertfirea animalelor curate. Este împăcat cu Dumnezeu în mod literal prin venirea lui Mesia. Această profeție arată că Mesia sau Hristos va muri pentru omenire și astfel sistemul ceremonial va fi împlinit în viața Mântuitorului și desfințat de el. Coloseni 2, la 13 la 17. Această profeție arată cât timp de iertare i-a fost dat poporului evreu pentru ca să asculte de Dumnezeu, căci dacă nu, atunci vor fi lepădați ca națiune, nu ca indivizi. După aceea Dumnezeu și-a format un popor creștin dintre neamuri sau păgâni, care au fost și sunt dispuși să asculte de Dumnezeu, numiți Biserica, Coloseni 1 cu 24, având ca și cap al bisericii pe Hristos, Efeseni 5 cu 23. Le este dat un timp de pocăință, iertarea și împăcarea cu Dumnezeu, oricărei biserici care poartă numele lui Hristos. Dar dacă oamenii din acea biserică nu vor să facă voia sa, nu vor să facă misiune pentru Domnul, Apocalipsa 2 cu 5, atunci el caută o altă adunare care sunt dispuși să asculte de Isus. În Apocalipsa 2 cu 5 spune că dacă nu te pocăiești, voi veni la tine și îți voi lua sfeșnicul de mijlocul tău, da? Ca biserică. Cine este sfeșnicul? Știm că îl reprezintă tot pe Domnul Isus. Adică nu va mai fi prezența lui Hristos acolo în biserica respectivă. Dumnezeu mereu își formează un popor care este dispus să fie așa cum vrea El, ca să-i reflecte caracterul divin. Apocalipsa 14:4. Dacă omul sau poporul acela nu vrea să se pocăiască, atunci va suporta consecințele neascultării. După cum este menționată și profeția pe care i-a spus-o Dumnezeu lui Avram. Dar pe neamul căruia îi va fi roabă, cu referire la egipteni, îl voi judeca eu și pe urmă va ieși de acolo cu mari bogății. Este și o făgăduință această profeție, deoarece noi știm că atunci când trecem prin încercări, Dumnezeu ne lasă un timp și dacă oamenii ăia nu se pocăiesc în timpul acesta, vor avea de suferit pagube, iar cei credincioși vor avea de câștigat, vor ieși cu mari bogății. Vă aduceți aminte de Iov, prin care a trecut prin unele încercări foarte grele, după aceea a avut, din punct de vedere material, mai mult decât a avut înainte de încercarea respectivă. În ceea ce privește iertarea, ca individ, fiecare om are posibilitatea să se pocăiască după voia lui Dumnezeu până să moară, precum tâlharul pocăit de pe cruce. Luca 23 cu 43. Însă cu riscul pierderii vieții veșnice. Închiderea probei de har se încheie la fel pentru toți oamenii, iar sentința sigilării pentru eternitate începe mai întâi pentru cei din casa lui Dumnezeu și apoi pentru cei din afară. 1 Petru 4 cu 17. Beneficiile împăcării. Relația dintre cele două persoane se îmbunătățește, sănătatea celor doi este mai bună, întăriți sistemul imunitar și echilibrând tensiunea arterială. Ambii vor avea pace, liniște, bucurie și alte stări menționate în roada Duhului. Cel care iartă va fi vindecat și cel iertat va fi vindecat. Omul iertat se simte liber să repare ceea ce a stricat. Cei căsătoriți să nu plece la serviciu sau în orice altă activitate fără să se împace cu soțul sau soția, deoarece ziua aceea va fi o zi cu pierderi și cu multe nereușite. Dacă cineva din familie sau dintr-un alt loc are gânduri egoiste ca să conducă familia sau pe niște oameni, conducând lucrurile și situațiile prin manipulare sau dintr-un alt motiv egoist, cu un scop ca să se
răzbune, atunci acel om greșește, deoarece Dumnezeu face dreptatea aleșilor lui, Luca 18, 7-8, și se va răzbuna el pentru ei. Dar cei credincioși Domnului nu trebuie să se răzbune pe seminii lor. Roman 12:19. Când cineva se comportă urât cu altcineva, acel cineva consideră că nu este iubit sau iubită. Pașii unei împăcări eficiente. 1. Identifică dacă problema acelei persoane este doar între tine și el sau ea. Identifică dacă comportamentul acelei persoane este mai grav, începând de la o relație nepotrivită sau ceartă cu Dumnezeu. Identifică dacă problema comportamentului său a ei este datorat din relația cu semenii din afara căsniciei. Identifică dacă acea persoană are probleme medicale sau psihice. Identifică dacă acea persoană este posedată de demoni. Identifică dacă omul vrea să mai trăiască sau nu. Atunci află motivul pentru care nu mai vrea să trăiască. Nu crede tot ceea ce spune, ci continuă să pui întrebări pentru a afla ce l-ar face sau ar face-o fericită sau fericit pe el. Dacă cauza comportamentului său a ei urât este datorat de relația cu Dumnezeu, atunci trebuie să fie identificat motivul comportamentului său sau a ei. Dacă este o problemă cu soțul sau soția, atunci trebuie văzut ce nemulțumiri există între cei doi și să fie pusă în fața voia lui Dumnezeu menționată în Biblie. Dacă problema este la nivel de sănătate fizică sau psihică, atunci trebuie vorbi cu un specialist în domeniu, medic sau psihoterapeut. Dacă problema comportamentului este la nivel spiritual, este necesar ca omul să intre în contact cu un om al lui Dumnezeu pentru a-l ajuta ca să înțeleagă voia lui Dumnezeu pentru a fi fericit cu adevărat. Dacă problema este mult mai gravă spiritual, fiind nevoie de o scoatere a demonilor, atunci trebuie să intervină niște oameni care au darul scoaterii demonilor. După ce a fost identificată problema comportamentului urât și persistă de mult timp, în funcție de situație, trebuie oferit un ajutor de specialitate, medic, psiholog, psihoterapeut, pastor sau oricare alt om care are darul scoaterii demonilor sau are alt sau este un alt specialist care este calificat să rezolve situația pentru a produce împăcarea între oameni și cineva, menționat în prima propoziție din acest slide. Viața relațională de durată constă în a iubi și a ierta. Domnul Hristos a spus o pildă care se poate aplica și în cazul iertării și împăcării, menționând cum trebuie să se comporte oamenii care nu-i ajută pe cei cărora le-au greșit ca să-și repare greșelile, considerând ei că nu se mai poate face nimic. Da? În momentul în care cineva zice, eu nu mai suport pe omul acesta, nu-l mai iert sau nu-i mai dau nicio șansă la iertare, omul acesta greșește și vedem de ce greșește, să vedem ce ne învață Domnul Iisus Hristos în Luca 13, la 6-9. El a spus și pilda aceasta. Un om avea un smochin sădit în via sa, a venit să caute rod în el și n-a găsit. Atunci a zis vierului, iată că mai sunt 3 ani de când Iată că sunt 3 ani de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie-l. La ce să mai cuprindă și pământul degeaba? Doamne, i-a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta. Am să-l sap de jur împrejur și am să-i pun cu noi, adică îngrășământ, la rădăcină. Poate că de acum înainte va face rod. Dacă nu, îl vei tăia. Cu alte cuvinte, este important să ne implicăm în viața oamenilor care nu cresc spiritual, care nu vor să iasă din starea lor și să-i ajutăm să-i conștientizăm că ei trebuie să se apropie de Hristos și astfel să-l mai lăsăm pe omul ăla, să-i mai dăm timp de har să pocăiască, dar nu așa oarecum, ci îl căutăm să se pocăiască, ajutându-l să conștientizeze că are nevoie de pocăință. Pacea sufletească este una dintre caracteristicile dragostei de la roada Duhului. Pacea sufletească se obține atunci când sunt împlinite condițiile lui Dumnezeu. Dumnezeu a stabilit niște pași de parcurs pentru a ajunge la pacea sufletească. În Biblie este menționată o jertfă care purta numele de pace. Această jertfă de pace se mai numește și jertfa de mulțumire.
Pacea sufletească va fi când omul are o atitudine mulțumitoare în relația sa cu Dumnezeu, cu sine și cu semenii. Pentru ca cineva să aibă pacea sufletească după care tânjește, este necesar să fie împăcat, adică în pace cu Dumnezeu. Să predea propria viață lui Dumnezeu, jertfa arderilor de tot, Levitic 1. Să predea toate lucrurile materiale lui Dumnezeu, Levitic 2, și din ceea ce are să dăruiască și celor din jurul său pentru a arăta bunătatea lui Dumnezeu, Leviticul 3. Iisus i-a învățat pe oameni care au avut de suferit din cauza păcatelor seminilor, iată pașii iertării și împăcării. Luca 13, 34, Matei 18, la 15 la 20. 1. Du-te și mustră-l între tine și el singur. Iar dacă te ascultă, ai câștigat pe fratele tău. În cazul în care păcătuiește împotriva ta de 7 ori pe zi și de 7 ori pe zi se întoarce la tine și zice, îmi pare rău, să-l ierți. Dacă nu te ascultă, mai ia cu tine unul din sau doi inși, pentru ca orice vorbă să fie sprijinită pe mărturia a 2 sau 3 martori. Dacă nu vrea să asculte de ei, spune-l bisericii. Dacă nu vrea să asculte nici de biserică, să fie pentru tine ca un păgân și ca un vameș. Deci, unu, îl mustri între tine și el singur. Doi, mai iei cu tine unul sau doi inși. Trei, îi spui bisericii. Patru, uh, atunci să fie considerat un păgân. Cel care este considerat ca un păgân este dat pe mâna satanei, 1 Corinteni 5:5, ca să se pocăiască cât mai curând. Dar dacă nu se va pocăi, atunci va pierde viața veșnică. Însă cei credincioși Domnului trebuie să manifeste bunătatea lui Dumnezeu pentru ca cel considerat păgân să se pocăiască cât mai repede pentru a trăi veșnic cu Dumnezeu. Isus a fost pus într-o cumpănă de către niște cărturari și farisei ca să aleagă între păzirea legii date prin Moise pentru uciderea celor care curvesc și a nu-i mai ucide pe oameni pentru faptele făcute. De exemplu, în Ioan capitolul 8, versetele de la 1 la 11, dacă Isus alegea să spună că femeia să fie ucisă, nu se diferenția cu nimic de liderii religioși iudei de pe timpul său. Iar dacă spunea să-i dea drumul femeii, poporul îl considera un călcător al legii lui Moise. Logica umană prezintă aceste două soluții, dar logica divină vine cu o soluție la care ei nu s-au așteptat, și anume le-a spus celor care voiau să arunce cu pietre, dacă se simte fără păcat cineva, să arunce cu piatra în ea. Iar ei, fiind mustrați de adevăr, au renunțat să arunce cu pietre. Iar în dreptul femeii care a păcătuit, nu a condamnat-o, dar i-a oferit o iertare condiționată, și anume să plece, dar să nu mai păcătuiască. Pocăința și iertarea păcatelor se face în numele lui Hristos, Faptele Apostolilor 2:38, adică spre slava lui Hristos, iar cine iartă și caută să mustre pe cineva, fără să-i aducă slava lui Hristos, acel om o face într-un mod egoist, nu într-un mod altruist. Modul altruist este atunci când este făcut orice lucru în numele lui Hristos, Coloseni 3:17. Isus a fost pus într-o situație foarte dificilă de către un ucenic care i-a incitat pe ceilalți ucenici la îndoială și dezaprobare, iar propriile lui întrebări și ambiții erau strecurate în sufletul ucenicilor, îngreunând lucrarea lui Hristos. Însă Isus nu a renunțat la lucrarea cu toate că i-a îngreunat lucrarea mesianică, ci a folosit o metodă de mustrare indirectă, ducându-i pe ucenici în anumite contexte sociale pentru a se vedea caracterul lui Hristos în comparație cu caracterul acestui ucenic. Detaliile sunt în continuare. Să citesc din Educație, capitolul, pagina 91 cu versetul 4 și 92 cu versetul și 94, ultimul paragraf, și Educație 9, pagina 92, primul paragraf. Odată cu Iuda, între ucenici a fost introdus un element de vrajbă. Ajungând în legătură cu Isus, el răspunsese atracției exercitate de caracterul și viața lui Isus, adică. Dorise sincer o schimbare în el și sperase să aibă această experiență printr-o comuniune cu Isus, dar această dorință nu a devenit predominantă. Ceea ce el conducea era speranța avantajului egoist,
regatul lumesc, pe care aștepta ca Hristos să-l întemeieze. Deși recunoștea puterea divină a iubirii lui Hristos, Iuda nu s-a lăsat în stăpânirea acesteia. El a continuat să-și cultive propria judecată și părere, dispoziția sa de a critica și condamna. A criticat și condamnat lucrarea lui Hristos. Motivațiile și acțiunile lui Hristos, adesea mult prea sus față de înțelegerea lui, îl incitau la îndoială și dezaprobare, iar propriile lui întrebări și ambiții erau strecurate în sufletul ucenicilor. Multe dintre certurile lor pentru supremație, multe din nemulțumirile lor față de metodele lui Hristos își aveau punctul de plecare la Iuda. Iisus, văzând că dacă i s-ar fi împotrivit, nu ar fi făcut altceva decât să-l împietrească. Să-l împietrească. S-a ferit să intre în conflict deschis. Hristos a căutat să vindece egoismul îngust al vieții lui Iuda prin contactul cu propria sa iubire jertfitoare de sine. În învățătura sa, el a desfășurat principiile care loveau la rădăcina ambițiilor egocentrice ale discipolului. Era dată astfel lecție după lecție, iar Iuda își dădea seama de multe ori că îi fusese zugrăvit caracterul, că îi fusese arătat păcatul, dar nu a vrut să cedeze. Învățăm din lecția aceasta cât de important este să nu atacăm într-un mod direct, să nu intrăm în conflict direct cu oamenii uh, uh, care fac rău, ci să căutăm prin comportamentul nostru, prin caracterul nostru să își conștientizeze omul că este vinovat. Tema săptămânii. Scrie care sunt cei patru era iertării și doi, care sunt pașii iertării și mustrării unui om. Tema de grup de data trecută. Ce înțelegi prin expresia dreptatea sau neprihănirea lui Dumnezeu? 2. Enumeră câteva definiții despre frica de Domnul. 3. Menționează câteva profeții despre prima venire a lui Isus. 4. La care judecată face referire Isus când a spus cel ce m-a trimis are viața veșnică și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Grupa 5. Câte sigilări există, una sau mai multe? Dacă sunt mai multe, care este semnificația primei sigilări? Tema de grup pentru data viitoare. De ce este important ca omul să cunoască cele trei aspecte ale legii lui Dumnezeu? 2. Spune dacă iertarea are un preț și specifică două pilte despre iertare. 3. Care sunt beneficiile împăcării? 4. Cum poate cineva să obțină pacea sufletească după voia lui Dumnezeu? 5. Ce a făcut Isus ca să nu intre în conflict într-o ceartă cu Iuda? Textul practic. Când un om este supărat pe tine, analizează dacă motivul supărării este în acord cu voia lui Dumnezeu, iar dacă ești vinovat, atunci grăbește-te și cere-ți iertare. Dacă tu știi că ai dreptate și celălalt este supărat pe nedrept pe tine, atunci caută să vezi de ce se comportă așa cu tine. Identifică motivul supărării și dacă ai o parte din vină, cere-ți iertare. Iar dacă nu, atunci explică-i că tu vrei ca ea să fie fericită și ea îi vrea sau să o ajuți ca să depășească această stare de întristare pe care o are. Îi explici care este voia lui Dumnezeu și că nu poți face compromis cu păcatul. Spune despre beneficiile împăcării cu Dumnezeu și cu tine, astfel încât să simtă că este iubit și că tu l-ai iertat pentru că îi vrei binele pentru eternitate. Pentru data viitoare, până de data viitoare, este important să studiem aceste lucruri despre iertare și să ni le însușim, pentru ca să putem avea o relație pe placul lui Dumnezeu. Testul iertării este în fiecare zi. Și dacă noi nu știm să iertăm, nu reflectăm caracterul divin. De aceea, cine iartă, cu adevărat iubește. Până data viitoare, doresc multă pace și binecuvântare.